Aducem aminte de acel moment în contextul în care la o gală de săptămâna trecută ne-am întâlnit cu domnul profesor dr. Mircea Beutan, care a vorbit pentru că Rona i-a fost pacient. Deci în momentul în care m-am urcat în lift, n-am recunoscut-o de ce. Venise spălată ca să o coafați voi aici. Da. Și era toată, era atât de naturală și cu păr ud încă. Și spune, a, bună, bună, că noi n-am mai cunoscut așa, n-am mai văzut pe aici, pe acolo, ne știam. Și era atât de natural. Adică, nu știu, era un om care te făcea să-l iubești, pentru că era plin de viață și era ca un model într-un fel, pentru că era întotdeauna cu zâmbetul așa pe buze, este. Întotdeauna avea un cuvânt frumos, era haioasă și eu știu puțin dinainte de a deveni faimoasă, încă nu pleca din România și am fost la câteva mese împreună și râdeam cu lacrimi, da. Pentru că avea un mod de a spune, câteodată era un pic mai dur așa când vorbea, da. Dar era într-un mod haios, pot să spun. Așa este. Bine, odată cu trecerea anilor, Rona n-a mai devenit atât de combativă, deși ar fi avut motive. Haideți să vedem însă, pentru că ne-am adus aminte de Rona, ce ne-a spus în exclusivitate domnul dr. Beuran în legătură cu pacientul Rona Harner. Vom completa, apoi vom vorbi despre alte cazuri. Hai noapte, vină adul să spun cât e de bun și de nebun. Hai noapte, adul acum, iar de pe drum. Cancerul este pe podium, cum se spune, adică alături de trauma vis-a-vis de spitalul în care eu lucrez. Traumatologia și bolile canceroase ale tubului digestiv ocupă două locuri importante. Există și alte cauze de moarte în cardiologie, în neurologie, etc. Dar la ora actuală văd că există o căutare a modului în care să se explice și să se facă o prevenție, să se poată facă un screening, să existe un registru în care sunt toți bolnavii de cancer ținuți într-o evidență, pentru că vreau să spun că s-au făcut progrese chiar importante pentru anumite tipuri de cancere în care rata de supraviețuire a crescut, calitatea vieții chiar a unui canceros este mai bună decât acum 10-15 ani, iar rezultatele acestea încurajează. Din câte știu și cred că așa e, din câte mi-amintesc, dumneavoastră ați tratat-o pe Rona Harner. Da. V-a lăudat foarte tare că ați găsit-o în stadiu cumva destul de avansat de cancer de colon. Noi am fost vecini în copilăria ei. Ne-am întâlnit de câteva ori și apoi a fost bucuria de a ne revedea la spital. Mi-a părut rău că avea un stadiu avansat, dar am făcut tot ce am putut, iar ea și-a dorit ca partea de tratament oncologic să-l facă în Franța. Avea încredere în chirurgul din România, dar vroia tratamentul să-l facă în Franța. Așa a fost. Mi-a transmis tot timpul în perioada în care se controla că evoluția ei este foarte bună. La un moment dat, corespondența noastră s-a întrerupt. Am aflat indirect că are o problemă pulmonară, neștiind dacă e vorba de o metastază sau un cancer nou. Și apoi am aflat cu tristețe că a murit. Credeți că dacă s-ar fi tratat în continuare în România, i-ar mai fi prelungit cumva viața? Nu. Stadiile acestea avansate și în special tumorile pulmonare, cerebrale, în stadiul în care ea a fost, nu se pot trata niciunde. Cumplită, orice am face, încă nu reușim să-i dăm de capăt. Poate doar cei care simt sau reușesc să vină foarte repede în întâmpinarea acestei boli. Pe de altă parte, un destin, apropo de psihic, foarte greu. Aș vrea să adaug și eu ceva, e foarte important. Nu sunt doctor, dar
din punctul meu de vedere și lucrând de atâția ani cu mintea umană, este o conexiune directă dintre fericire, dacă ți este cu adevărat bine în viață, și boli, pentru că fiecare gând al nostru creează o stare, iar starea, deși nu este materială, creează material, hormoni, substanțe chimice care ne pot îmbolnăvi sau ne pot însănătoși. Adică, cumva, toată chimia corpului nostru este bazată pe starea noastră emoțională. Și atunci când avem resentimente, atunci când suntem nefericiți, atunci, că am înțeles, nu vreau să subliniez asta, că n-ar fi fost fericită în căsătorie și că erau niște probleme, din punctul meu de vedere ne accelerează, pentru că toți avem aceste celule care la un moment dat devin toxice, nu vreau să le numesc sau așa mai departe, dar în momentul în care faci ceva pentru tine, să-ți fie bine, să te simți bine în pielea ta, ai toate șansele, din punctul meu de vedere, să nu ajungi la un final atât de rapid. Da, schimbăm registru, știți foarte bine că mulțumim Ronei pentru tot ce ne-a